știu că timpul este înaintat, dar vreau să vă spun un lucru despre un verset din Evanghelia după Matei, capitolul 12, versetul 30. Însuși Mântuitorul vorbește: oricine face voia Tatălui meu, care este în ceruri, acela mi este frate, soră și mamă. Acum noi toți înțelegem lucrul acesta, că suntem frățiori mai mici ai lui Iisus. Suntem surori mai mici ale lui. Dar eu sunt mama lui Iisus. De ce spune Iisus? Îmi va fi mamă. Despre asta vreau să vă vorbesc câteva cuvinte. Iau un fiu care se numește Mihai. Când s-a căsătorit, s-a așezat cu nevastă sa în prima seară și a spus: unele căsătorii sunt fericite, unele sunt nefericite. La unii e divorț, la alții nu e divorț, dar e o ceasă în casă mai adică divorț. Noi să nu înțelegem de la început cum să facem să nu ne certăm. Uite, punem în scris. Și uite, condiția asta face. Toate lucrurile mari de tot, alea le hotărăsc eu, Mihai, bărbatul. Și tu nu te amestezi deloc. Toate lucrurile mai mici le hotărăști tu și eu nu mă amestez deloc. Ești de acord? De acord. Au pus asta punctul ăsta între lucrurile mari sunt ale lui Mihai, lucrurile mici sunt ale lui Jude. Acum avem punctul al doilea. Care sunt lucrurile mari și care sunt lucrurile mici. Și atunci au stabilit cine să fie președintele Americii și ce să se întâmple la Organizația Națiunilor Unite și ce să facă Papa de la Roma. Astea sunt lucruri mari, numai Mihai să le discuți. Iar tot restul celălalt sunt lucruri mici, în care nu mai se va. Dar e foarte important ca relațiile pe care le avem cu altcineva să fie după o regulă, ca să nu se producă frecușuri. Și în relațiile noastre cu Iisus, eu trebuie să știu ce relație am. Există o relație, care e cea mai obișnuită, de client la unul de la care poți obține lucrurile de care ai nevoie. Eu am nevoie de mântuire, am nevoie să fiu în viața veșnică, am nevoie să am toate păcatele iertate, am nevoie de pace în inimă, am nevoie de toate lucrurile acestea și Iisus îmi spune: astea toate le poți căpăta fără plată. Afacere foarte bună, tot ce e fără plată. Numai să fie aici vreo prăvălie să scrie fără plată, orice i-am dat, eu mă duce și-o fac. Mântuirea mi s-a dat fără nicio plată. Pe prost trebuie să fii, să nu iei. Ce să dă viața veșnică fără nicio plată. Și cei care primesc a intra în legătură cu Iisus în felul acesta sunt clienții lui Iisus. Cum mai merge la prăvălie să obții ceva, numai că la prăvălie plătești. Pe când la Iisus nu plătești. Și nu mai e nevoie să faci nimic. Omul se mântuie prin credință, fără nicio faptă. Și dacă tu încă crezi în Iisus și în viața ta nu vei face nimic pentru Iisus, prin credință ești mântuit. Nu spune, ești mântuit dacă ești credincios și aduci și roade. Merge voi cu mâna goală înaintea Domnului. Merge. Și fără roade poți să mergi acolo. Numai ce trist o să fie acolo când o să vezi ce frumos cer ți s-a pregătit și de câtă dragoste ești înconjurat și îți amintești, iar eu n-am mișcat un deget pentru lucrul acesta. El atâta dragoste mi-a arătat și a dat viața pentru mine, mi-a dat protecția îngerilor, mi-a dat Duhul Sfânt, mi-a dat tot cerul și eu, fără nicio roadă, am venit. Sunt unii care vor fi în cer și acolo se vor întrista gândindu-se că am venit aici numai prin credință. Credința singură mântuiește. Dar credința care mântuiește nu vrea să rămână singură, ci vrea să aibă și fapte, vrea să aibă și roade. Eu sunt evreu, nu știți, și frumoasă mea nevastă tot evreică. Și vă pot spune un secret al limbii ebraice. Spune că lui Abraham i-a murit soția. Și acum s-a dus el la unul Efron și a spus: vreau să cumpăr un loc unde să mormântesc pe nevastă mea. Și ăla, cum să poate? Mie să-mi plătesc? Nici vorba nu poate fi. Eu cu dragă inimă îți dau în dar locul acesta care merită 400 de sticli de argint, dar știți cu preț. Și zice, Avram a înțeles, îți dau în dar costă 400 de sticli de argint. Și Avram a plătit. Așa era pe vremea aceea comerțul în Orient, că intrai, eu l-am văzut încă.
Când am fost prin Orient, intri într-o prăvărie, îți cumperi un covor și spui, aș vrea covorul acesta. Dar cum merit eu, un om așa de jos, îți spune comerciantul, ca dumneavoastră să cumperi de la mine un covor? Îți dau cu dragă inimă covorul ăsta, care merită 800 de lire. Și dar cum? Eu nu pot să primesc un asemenea dar. Eu vreau să-ți plătesc covorul acesta care merită 700. Și nu se poate să primesc eu preț. Eu te dau un dar acest covor care merită 750. Ăla spune, nu pot să primesc decât cu plată acest covor care merită 700 și la urmă să înțeleg cu 650. Și acolo unde spune Efron, eu îți dau un dar pământul acesta care merită 400 de sicli. Deci Avram a înțeles și a și plătit bani. Cuvântul lui Dumnezeu, într-adevăr, așa ne spune. Fără plată, îți dau mântuirea care costă viața Fiului meu, Iisus. Acum tu trebuie să ai o bradă. Nu zic foarte bine, dacă el a murit, dacă el a fost biciuit, dacă el a fost răsănit, dă-mă încoate fără plată. Ai și tu o bradă. El a dat-o fără plată și acum tu dai tot fără de plată. Dragostea ta și sufletul tău. Dar există relația între suflet și Iisus, care este relația de client. Am intrat la un barbier să mă tundă, eu îi plătesc atât, cu el am terminat. Am obținut un soare. Mă duc la un croitor, îmi face o haină, i-am plătit. M-am dus la Iisus, mi-a dat o mântuire, foarte bine. Ne vom mai vedea la sfârșitul vieții, când la tine, o să ne mai vedem. Încolo eu am crezut în tine, mai nevoie. Asta este o relație cu Iisus. Există o altă relație cu Iisus, aceea de ucenic, care mulți ne înșelăm, crezându-ne ucenici fără a fi. În Luca, la capitolul 14, spune 3 condiții pentru a fi ucenici. Cine nu urăște tata, mama, frat, suror, copii, nevastă, cine vrei, orice vrei. Nu în sensul de a urâ. Limba ebraică biblică era o limbă foarte, foarte săracă. Limba română are 150.000 de cuvinte. Biblia ebraică este scrisă cu 8.400 de cuvinte. Aveau cuvinte foarte puține. O carte așa plină de simțimânt, cum este Vechiul Testament, nu are cuvântul simțimânt. Nu aveau cuvântul simțimânt. Nu avea cuvântul emoție. Nu avea cuvântul simpatie. Nu avea cuvântul a prefera. Nu avea cuvântul cuvânt în limba ebraică. E o limbă foarte săracă. Și de aceea nu a putut să spună oricine nu preferă pe Dumnezeu, tatălui, mamei și oricui. Dar ăsta este sensul. Dacă nu preferi pe Dumnezeu înainte de toate, nu poți fi ucenicul meu. Asta poate să meargă foarte, foarte departe. Am citit mai zilele trecute și m-am cutremurat din Rusia. E o soră tot evreică creștină, Zoia Krahmalnikova, care este în închisoare acum. Ea a editat o revistă creștină clandestină acolo. Și povestește ea. E o creștină acolo. A fost într-o nusă la încetă, ea n-a văzut pe nimeni, numai niște proiectoare mari să-și aruncau lumina spre ea. Și i-au spus, fii sigură că noi nu te vom omorâ, vom avea mare grijă să trăiești. Vrem să trăiești ca o iudă. Vrem să te facem, să te lași de credință, să denunți pe toți frații, pe toate surorile, să-i bați pe toți la închisoare și după aia pe tine te liberăm și să trăiești ca o iudă cu conștiința grea a ceea ce ai făcut. Accepti să te dedici de credință și să denunți pe toți frații? I-a spus, nu fac. Și atunci i-au aruncat în obraz, de după proiectoarele acelea, un pahar de ceai fierbinte, închipuiți și durere, este aceasta ce a țipat. Când și-a revenit, i-au dus copilul ei de 5 ani. Și i-au spus, încă o dată te întrebăm, te lași de credință și ne spui toate? Dacă nu, al 10-lea pahar de ceai fierbinte va fi aruncat în obrazul copilului dumitare. Al 10-lea pahar de ceai fierbinte va fi aruncat în obrazul copilului dumitare. Ce-ai fi făcut? Ai acceptat paharul de ceai fierbinte în obrazul tău. Ai fi acceptat paharul de ceai fierbinte în obrazul mamei tale sau a fratului tău sau a copilului tău. Care ar fi acceptat? Și copilul care își dă seama de situație, o vede pe mama smuțită de acum, zice, mamă, scapă-mă, mamă, nu mă lăsa să sufăr atâta. Și mama, care era ucenița lui Iisus, și eu nu te pot scăpa. Eu sunt datoare să fiu credincioasă lui Iisus, să nu mă dedic de el și să nu denunț pe nimeni. Și al 2-lea pahar de ceai fierbinte s-a aruncat în obrazul copilului, copilul smuțit pentru totdeauna, copilul acum a crescut și are reproșul că pe mamă sau fetița a ajuns ea de 15-16 ani, nimeni nu se uită la ea, nimeni nu iubită, nimeni nu se împrietenește, nu se va căsători, o fac urâtă.
acum ochiul atins. Și ar spune, eu am făcut datoria mea față de Dumnezeu. Iisus a spus. Cine nu preferă cuvântul lui Dumnezeu, tatălui, mamei, copilului său de 5 ani. Noi avem frați și surori ale noastre. Aici suntem într-o țară liberă, America, nimeni nu-ți spune asemenea probleme. Dar inima mea trebuie să fie tot așa de hotărâtă ca inima sorii de acolo, sau din China, sau în țările musulmane. Este acum foarte mare prigoană. Și în țări budiste, Nepal sunt frate în închisoare. Mai mult de o jumătate din lume este sub teroarea celor care nu cred. Și sunt mulți frați care sunt puși în fața unor asemenea alegeri. Tu ai alte alegeri de făcut, mai mici, cu mult mai mici decât acestea. Însă trebuie, dacă vrei să fii ucenic al lui Iisus, inima ta așa se gândească. Întâi vine Dumnezeu. Până vin copiii mei, bărbatul meu, nevastă mea, frate, soră, pe oricine îl iubește. Întâi vine Dumnezeu și dacă am o alegere de făcut, întâi Dumnezeu. Și ne zice că vrea să fie ucenicul meu, continuă Iisus. Trebuie să-și ia fiecare zi o cruce și să o ducă. Câteodată crucea este foarte grea. Am avut o soră în casa mea care îmi spunea, bărbatul mă bate, bărbatul mă înșală, bărbatul atâtea lucruri îmi face, dar nu scuipă. Nu poți să obțin scuipatul. Nu poți să suferi scuipatul dacă ai putea să-l convingi. Măcar să nu mă scuipești. Și am spus, de ce n-aș sta mai bine să te conving pe dumneata să accepti scuipatul? Iisus a fost scuipat în obraz. Și n-a spus, bine să mă răstignească, să mă biciuiască. Dar cumva a fi scuipat, este așa o înjustire. Parcă a fi răstignit nu e așa ceva de rău, cum este a fi rușinat în felul acesta. Păi dacă Iisus a acceptat-o, dumneata nu-ți alege crucea, ci acceptă crucea care o ai, șterge scuipatul și privește cu un zâmbet și cu dragoste la soțul acesta care te scuipă și răspunde, tu m-ai scuipat, iar eu te iubesc cu o iubire veșnică. Asta înseamnă a fi ucenic al lui Iisus. Cine este ucenicul meu, spune Mântuitorul, trebuie să se lapede de tot ce are. De tot ce are. Sunt unii care se hotărăsc să devină ucenici ai lui Iisus și merg pe calea aceasta. Nu trebuie fiecare să ducă o cruce atât de grea. Unii au o cruce foarte ușoară, dar trebuie inima să fie hotărâtă. Doamne, atât de mult te iubesc, că întâi vine ce vrei tu și tot restul nu mai contează. Era o credincioasă renumită în Franța, Tereza de Lisieux, și a venit. Era o soră împreună cu ea, în biserică, care tot plângea, aia ce-a făcut, ce aia ce-a făcut, ce aia ce-a făcut. Și ea se plângea la toți, de toate necazurile pe care le avea. Și Tereza i-a spus, de ce te plângi de toți, la toți? Mai bine poate să liniștit povara și nu mai încărca pe toți. Și ea a răspuns, ai dreptate, Tereza. Nu voi mai spune la nimeni, voi spune numai lui Iisus în cazul meu. Și Tereza, înfricoșată, lui Iisus încă mai puțin decât oricărui altul. N-a suferit el destul și acum mai vrut să-l încarci cu o altă. Lasă-l pe el liniștit că am durat destule. Și tu poartă-ți crucea în liniște. Asta înseamnă relații de ucenic la învățător. Și mult timp dar vreau să vă spun numai că există o relație încă mai înaltă decât a fi ucenic. Relația despre care scrie aici în versetul ăsta din Matei 12:30. Oricine face voia Tatălui meu care este în ceruri, îmi poate fi frate, ușor de înțeles, îmi poate fi soră, iar ușor de înțeles, suntem născuți din același tată. El e născut din Tatăl Ceresc și noi la nașterea din nou am fost născuți din Tatăl Ceresc, deci suntem frați mai mici și sorori mai mici al lui Iisus. Dar acela îmi poate fi mamă. Te gândi vreodată că poți să fii mama lui Iisus? Că poți să ai relații de mamă la dâns? Acum, ce înseamnă a fi mamă lui Iisus? Orice iubire omenească e amestecată cu interes și plăcere. Soția își iubește soțul, el și aduce bani în casă. Soțul își iubește soția. Ce tocană îi face ea și ce sămăluță nu face niciun altul. Copilul își iubește pe tatăl, tatăl dă și bani de buzunar, nu? Și așa nu frate. Tatăl își iubește copiii fac plăcere când vin cu note bune de la școală, face o plăcere. E amestecat aici oriunde o plăcere sau un interes. Numai dragostea de mamă este complet dezinteresată. Poate să nu-i faci nimic mamei, poate să o calce în picioare. El nu se uită câți bani i-a dus.
ea dăruiește fără să ceară nimic. A fost la închisoare în România, unul Sile Constantinescu, poate aia mai bătrână și aduc aminte că erau toate ziarele pline de el a omorât pe tata și mama cu un topor ca să le fure, nu știu, câteva sute de lei să meargă să danseze cu o fată. Și ăsta s-a închisoare. Și ăsta a luat cu toporul. Tata a murit imediat, mama n-a murit imediat, cum s-a întâmplat. Și el i-a luat de picior să-i bage într-o pivisă și când i-a ridicat chepengul pivisei ca să bage cadavrele acolo, cumva chepengul a căzut înapoi și a lovit lui degetul. Și a zipat, Și mama, în care a dăduse cu toporul, sângerând, l-a întrebat, Sile, dragă, îți face rău? Ai durere mare? Asta este o inimă de mamă. O inimă de mamă. O inimă de mamă nu cere nimic pentru ea. Și vrea numai să dea și să dea și să dea și să iubească până la urmă, cu o iubire veșnică. Fă-i tu ce vrei tu. Ea, la orice lucru, va răspunde numai cu iubire. Ea nu cere nimic pentru ea. Ea numai dă. Și mi se spune că putem avea față de Iisus relații de o așa o dragoste dezinteresată, care dăruiește totul pentru El. Fără să spune, dacă îmi dă, Iacov, știți că a făcut comerț cu Dumnezeu. Dacă mă întorc aici în locul ăsta și dacă afacerile mele vor fi mers bine și dacă vei fi și sănătos și dacă toate lucrurile vor fi în regulă, să știi că în locul acesta eu mă închin ție. Există și afaceri cu Dumnezeu. Dar mama nu face niciun fel de afaceri. Și noi suntem chemați, și asta e un fel de relație cu Dumnezeu, noi suntem chemați a fi ca o mamă pentru Iisus. La sânul ei, el odihnea când era bebeluș. Sub ochii ei, oblăduitor, el a crescut. Ea a fost statornică când toți ucenicii, în afară de Ioan, toți au fugit. Ea, o femeie, n-are tăria unui bărbat, dar ea a stat credincioasă până la urmă la piciorul crucii și numai o mamă poate ști ce greu este să stai lângă un fiu care se stinge în asemenea chinuri pe cruce și ea a stat. Și acum vreau să vă spun un secret biblic. Evanghelia după Matei începe cu genealogia lui Iisus. Și spune Matei, eu vă dau 42 de nume de strămoși ai lui Iisus. 3 grupe de 14. 14, nu? De la Avram până la Babilon, 14 sub robia babiloniană, 14 după ce s-au întors din Babilon, 42 de nume. Le-ai numărat vreodată? Sunt 41. El spune că sunt 42 și când le numără sunt 41. Și faptul că sunt 41 e ascuns prin faptul că ultimul din a doua serie, sunt 3 serii de către 14, ultimul din a doua serie, Ioram, este primul din a treia serie. Este un nume care spus de 2 ori, a dat 42 de nume și spune 41. De ce? Că mai este încă unul în care se poate naște Iisus. Mai poate încă unul să fie ca o Marie, să fie o mamă. Noi suntem chemați să fim la culmile acestea ale iubirii față de El. Nu intră aici în amănunte acum, dar cuvântul Maria în Biblie nu este numai un nume, ci este un titlu. Sunt 7 Marii în Noul Testament. 7, cifra sfântă. Maria are o soră, spune Ioan 19:25, are o soră care e tot Maria. Acum ați mai văzut 2 surori care să aibă același nume? Nu același nume. Dar 2 care au același titlu. Suflete cu inimă de mamă față de Iisus. Și noi suntem chemați la așa ceva. Spune în cuvânt atâta de scurt, dar atâta de eloquent. Maria a stat la piciorul crucii. Când toți au fugit, ea a stat la piciorul crucii, a auzit cum s-a bătut cuie în mâinile și în picioarele lui Iisus, a văzut cum a fost încununat cu mână de spini și dacă noi la cină spunem, luați mâncați, acesta este trupul meu, prima făptură care a putut spune despre Iisus că e trupul ei, a fost Maria, că a fost trupul ei, nu? Și ea le rabdă pe toate acestea, stă liniștită, lângă Iisus cel răstignit, este locul meu. Și vă pot spune ce a făcut Fecioara Maria în seara, după ce a fost răstignit fiul ei. Vă pot spune, fiindcă sunt evreu, a cântat. Era seara de Paște. Și de Paște în fiecare casă evrească. Și acum este un fel de serviciu divin care se face în casă, în fiecare familie, în casa părinților mei s-a făcut și în casa părinților soției mele s-a făcut acest serviciu divin și se adună familia cu ceva prieteni, cu nu știu ce,
și să cânte acolo o cântare. Ori Maica Domnului, în prima seară, după răstignire, a fost în casa lui Ioan, care și el era evreu, și același serviciu divin s-a ținut cu sute de ani înainte de Iisus, de când s-a instituit Paște. Și s-a cântat de mii de ani în casa evreiești, se cântă de mii de ani o cântare care se cântă în orice casă evreiască și acum de Paște, și pe care Maica Domnului, ca evreică credincioasă, trebuie să fie cântat și ea. Vă spun cântarea asta, una din cele mai stranii din lume. Cântarea merge așa. Tatăl meu a cumpărat un ied pentru două monede de argint. A venit un câine rău și a mușcat de moarte iedul cumpărat de tatăl meu pentru 2 bucăți de argint. A venit un om cu un băț și a omorât cu bățul câinile cel rău care a omorât iedul cumpărat de tatăl meu cu două monede. Și a venit un foc și a ars bățul care a omorât câinile, care a omorât iedul cumpărat de tatăl meu. Și a venit o apă și a stins focul care a ars bățul, care a omorât câinile, care a mușcat iedul și așa mai departe. Și a venit o vacă și a băut toată apa aceasta care stinsese focul și așa mai departe. Și a venit un măcelar și a omorât vaca. Vaca care băuse apa, care stinsese focul, care arsese bățul, care bătuse câinele, care mușcase iedul. Cumpărat de tatăl meu pentru 2 monede de argint și pe urmă a venit îngerul morții și a luat pe măcelarul acela. Asta se cântă și se cânta și pe vremea lui Iisus și înainte de vremea lui Iisus, în orice casă evreiască a cântat-o și Maica Domnului. Ea singura știa despre ce e vorba în cânticul acesta. În cânticul acesta fiecare își primește pedeapsa ceea ce a făcut. Numai unul e nevinovat. Mielul de la început și mielul acesta este fiul ei. Poți să ai față de Iisus relații dăm și eu voi primi cu drag ceea ce îmi dai. Există relații, vreau să fiu un ucenic al lui Iisus și să te servesc. Există al treilea fel de relații, să fii lui Iisus ca o mamă. I-am terminat. Dar n-am sfârșit, numai că am terminat. Vreau să vă spun numai atâta. Cuvântul ebraic pentru Tatăl Ceresc, este Ab. Ab înseamnă Tatăl. Acum, cuvintele ebraice, unele sunt masculine, unele sunt feminine, cum este și în românește, nu? Scaunul e masculin, masa e feminin. La cuvinte feminine, sfârșitul este cu ot. La masculine este cu in. Tată ar trebui să fie Av la singular, avim la plural. Dar este un cuvânt masculin, Av, care are terminație feminină, avot, ca și cum ar fi o femeie. Fiindcă noi suntem făcuți după chipul și asemănarea lui Dumnezeu, este scris, bărbat și femeie a făcut. Și în Dumnezeu sunt nu numai atributele masculine, ci există și compătimirea, compasiunea, dragostea, tandrețea, generozitatea feminină. Și zice, cum o mamă, vorbim despre Dumnezeu, cum o mamă se milostivește de fiul ei, nu zice cum un tată, cum o mamă se milostivește de fiul ei, așa Dumnezeu să milostivi de voi. Și sufletele acestea, care se hotărăsc să fie ca o mamă pentru Iisus, ele oglindesc trăsăturile acestea feminine din divinitate, generozitatea, tandrețea, bunătatea toată, reprezintă pe Dumnezeu. Și acum cu adevărat sfârșesc spunându-vă numai o întâmplare ce înțeleg prin lucrul acesta. În vremea hitlerismului în Germania erau lagările de exterminare unde gazau oameni, unde ardeau în cuptoare de alea uriașe. Au omorât 6 milioane de evrei, dar nu numai evrei, au omorât țigani, au omorât germani care erau contra Israel, au omorât francezi, au omorât nu știu pe cine vrei și cine nu vrei. Așa. Și în lagărul acesta de exterminare de la Ravensbrück erau barăci în care îți așteptai rândul. Când o să-ți vină și ție rândul să fie ucis. Câțiva au scăpat. Așa, povestit. Și acolo era o credincioasă rusoaică, se numea Maria Skoptseva. Și aș aștepta rândul cu celelalte care o fi ziua când mor arde și pe mine și mă vor gaza. Și povestesc cele care au scăpat. Că ea era de așa mângâiere la celelalte care erau acolo. Zice, nu fiți speriate. Alelalte tremurau și plângeau. Nu fiți speriate. Uite, într-o zi niște copii o să se joace cu
Nu zice la asta. E cai, nu zice la asta. Copiii se vor juca cu zmiul undeva pe un maidan sau așa. Și unul va spune, uite ce nor frumos e pe cer, n-am mai văzut nor așa. E negru, dar în prejurul lui este așa un contur roșu frumos. Ăsta va fi trupul meu ars. Și niște copii se vor bucura, văzând norul acesta. Că eu mă pot bucura cu bucuria acestor copii. Mie nu mi-e frică. Eu știu că după aceasta eu merg în viața veșnică. Și ea era liniștită. Într-o zi, toți au trebuit să stea la atenție, bărbații, femei. Națiștii căutau pe care să-l ardă în ziua aceea, că el trebuia să facă munci forțate. Făceau fel de file glume proaste. Și au scos pe o evreică, tânără evreică comunistă, care trebuia și ea să fie arsă. Și aia a început să plângă, am un copilaș mic, vă rog să aveți milă, ei nu știa ce-i milă. Era tocmai în vinerea de Paște, vinerea mare. Și Maria Scopțeva a văzut-o pe evreica aceea plângând. Și a spus, la urmă, e o comunistă. Ei sunt împotriva credinței noastre, dacă cumva războiul se termină cu victoria comunismului și ăștia, cine știe ce o să ne facă. Îmi pasă mie. Dar și-a adus aminte vinerea de Paște. În vinerea aceasta, Iisus a murit nu pentru cei buni, ci pentru cei răi. Nu i-a întrebat, ești comunist, ești capitalist, ești baptist, ești catolic, ești evreu. El a murit pentru oameni păcătoși. Și nu-și putea și eu să o scap pe fata. Și a ieșit ea din rânduri și a spus, domnule capitan, vă rog, luați-mă pe mine la moarte în locul acestei evrești. Și capitanul, mai ca o glumă, îi vine și ăstea rândul, să fie arsă în altă zi, și a luat-o pe Maria Scopțeva să fie arsă. Până când au venit englezii și americanii, au arestat ofițerii aia germani și ei au povestit. În timp ce o duceau pe ea la cuptor, ea le vorbea despre Dumnezeu și le spunea, când evreii au ieșit din Egipt, poporul lui Dumnezeu, Dumnezeu a mers înaintea lor într-un stâlp de foc și aș vrea ca trupul meu arzând să fie un stâlp de foc care să vedea vouă lumina cerului. Există și suflete de astea. Există și suflete de astea. Există nu numai suflete de duzină, creștini de duzină, hai și ăla e creștin și eu sunt creștin, mai cu un păcat, mai fără de păcat, iar cu un păcat, iar nițel cu o cântare, iar cu un păcat, iar cu o cântare. Există și de alea care sunt cu inima întreaga lui Dumnezeu, ca niște mame pentru Iisus. Și ea a ars Maria Scopțeva, evreica aceea comunistă a fost scăpată, ea s-a convertit și în baraca aceea ea a început să se roage, dacă s-a rugat și ea ca una care în viața ei n-a fost la biserică, n-a citit Biblia, nu știa cum să se roage. Și se ruga, Doamne, fă-mă ca pe Maria Scopțeva. Și niște creștini care erau acolo au împins-o, asta nu e rugăciune bună, nu se rogi să fii ca Maria Scopțeva, roagă-te să fii ca Iisus. Și ea, evreica, s-a întors și a întors capul la ea, zice, dar care e diferența între Maria Scopțeva și Iisus? Dacă era Iisus aici, nu făcea același lucru ce a făcut Maria Scopțeva. O să ai o astfel de asemănare cu Iisus, cum este către un copil care are asemănare cu mama lui. Hotărăște-te ce fel de relații vrei să ai cu Iisus. Unii n-au niciun fel de relații, poate sunt și aici necredincioși. Unii au relații de dușmănie față de el sau de indiferență. Unii din voi, mântuirea ni s-a dat fără nicio plată și mai bagă biserica asta și mai ia și o colectă. Ar putea să fie și fără colectă. Și dacă nu pui niciun ban în colectă, și atunci te mântui. Nu e obligatoriu să pui bani în colectă. Nu te roagă nimeni pentru mântuire. Poți să mergi fără a fi dat un ban vreodată și fără a fi adus nicio roadă, prin credință te mântui. Până ce rușine îți va fi acolo? Că te-ai dus acolo fără niciun fel de roadă. Există alții care iau calea grea de a fi zi de zi ucenicii lui Iisus purtând crucea. Și există alții la care nu există această hotărâre de fiecare zi, hai să iau greutatea asta, greutatea cealaltă, ci la care spontan o mamă nu stă să socotească cât o costă și câte dureri și câte boberi are, ci spontan să-și uite din inima ei, bucuria ei este să se dea pentru fiul ei. Există treapta aceasta cea mai înaltă. Niciodată n-am vorbit așa de scurt, acum vorbesc scurt, însă românul spune scurt și la pingic. Poate că ați înțeles că trebuie să facem un pas înainte în credința noastră. Spune, în slavă, ai terminat o clasă. Te duci în clasa cealaltă, ai terminat liceul, mergi la colegiu, ai terminat colegiul, mergi la universitate, mergi la universitate, începi viața de lucru sau fiecare caută să înainteze cumva. Și în materie de credință, tot așa, să înaintăm, să avem dragoste superioară față de Cel, care și-a arătat dragostea față de noi
murind pentru noi pe cruce. Amin. Amin.